Care este forma de exprimare? Un leu sau un ron? Bani mulți. Banii mei se înmulțesc. Că prin farmec tot cresc. Nu-i număr, că sunt prea mulți. Dar îi simt cum sunt fierbinți. Ai cui sunt? Ai mei sunt. Banii mei cântă pe pământ. Se învârt, dansează. Toată lumea îi invidiază. Nu știu câți mulți rău am. În bancă și în geamantan. Banii fac lumea să zboare. Ca un vis în sărbătoare. Mulți te fac. Cât zău. Nu contează câți exact. Important e că sunt fact. Ai cui sunt? Ai mei sunt. Banii mei cântă pe pământ. Se învârt, dansează. Toată lumea îi invidiază. Duminică postez și partea a doua cu clipul câte bagnot am în total. Am și un clip pe canalul meu cu cine a fost Ecaterina Teodoroiu. În partea 2 au vă spun ce sunam și câte bagnot de 20 lei cu chipul Ecaterina Teodoroiu jam în total.